Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi am mai făcut în live, am mai făcut prăjitura asta. Sâmbătă vine sora mea la mine, sora mea din Germania, și bineînțeles că îi place astea cu aluat fraget. Și am zis să fac ceva fără cremă, să fac ceva prăjitură. Și eu vreau să fac, am făcut asta pe live, prăjitură mustața bunicului. Care nu ați văzut-o, puteți să vedeți acum. Eu am pus aici 180 de grame de unt, 80 de grame de zahăr, cam 80 de ml de lapte, smântână, ne-ar trebui cam 3 linguri. Vedem câtă, cam ea e tare grasă asta, dar numai la fix și îngolesc toată cutia. Așa. Puțină sare. Un pliculeț de 7 grame de drojdie. Drojdie și eu. Praf de copt. Dar eu drojdie am scos. Să știți că praf de copt îmi trebuie. Dar eu am scos drojdie. Nu-s... Bine că m-am uitat, că puneam drojdie. Atât să am și praf de copt aici, dacă nu mă duc eu în șpaiț, că am sigurat acolo. Am. Sigur că am. Un pliculeț, cât are a meu, 12 grame de... Așa. Esență de vanilie pun. Puteți să puneți și lămâie, ce doriți. Și făina o să ne trebuiască cam 500 de grame. Opa. Și ouăle. Ouăle îmi trebuie, o să vă repet rețeta, că așa v-am zăpăcit. Deci îmi trebuie ouă așa. 3 gălbenușe și un ou întreg. 180 de grame de unt, 80 de grame de zahăr, 80 de ml de lapte, un pliculeț de praf de copt și ce mai? Smântână 3 linguri. Și făină cam 500 de grame. Acum vedem cât ne intră, că asta și depinde de smântână cât e de udă și ouăle cât îs de mari. Una. Două. Trei. Și unul întreg. Așa, arbuștele le lăsăm deoparte, că o să le folosim pentru cremă. Acum untul meu e cam rece, că nu l-am scos înainte, dar nu contează, că la luaturile fragede e bună când untul e rece. O să avem nevoie și de dulceață, de care doriți. Eu o să pun de vișine și nucă. Nucă puteți să faceți și cu mac, dacă doriți, dacă vă place. Un pic, dacă scoteam mai repede. Opa, scuzați. Soțul și-a lăsat termosul care își duce cu cafea la lucru. Așa, frământăm un pic, că untul meu e tare, v-am zis. Și acum punem făină. Foarte bună, i-a luat frage și cu gem și cu nucă. E o prăjitură de toamnă. Și gemul puteți să-l puneți la alegere.
facem aici pe masă, pe ăsta, în lighean, până adunăm aluatul. Am făcut pe live chiar în septembrie, anul trecut, în septembrie. Am făcut, cred că așa, 11-12 septembrie. E un an. Acuși. Oricum, eu am avut aici 500, dar după mine, eu zic că mai trebuie. Eu o să vă arăt cum arată aluatul și atunci vă dați seama cam câtă făină. Deci ca să puteți lucra cu el. Puteți să-l faceți și la robot, deci nu trebuie să-l faceți cu mâna. Dar eu zic, nu mai aduc acum robotul pentru... Da, sâmbătă vine sora mea, o să fierbem bulion pentru ea acasă. Eu am mașină din aia electrică și atunci de curățat roșiile și atunci vine și face. Dar nu să-l facă la bloc la ea, că ei au și bloc aici cumpărat. Adică apartament și eu bloc. Când vin în România, stau la Timișoara. Nu deranjează pe nimeni. Mai ales dacă eu nu sunt acasă. Așa când mai vin la mine, dar na, fiecare îi place în casa lui. Atât ai până frământăm aluatul. Atât ai cel mai nasol. Nu am multă făină, nu mi-a intrat. Să știți. Că nu mi-a intrat peste 500 multă. Dar acum, v-am zis, și de unt. Bine, eu am unt din ăsta cu 80. Dar, na. Acum, v-am zis, vă pregătiți mai multă făină, că dacă începeți o prăjitură, clar că nu aveți exact jumătate de kil în casă. Eu nici n-aș începe dacă n-am mai multă făină. Să fac prăjitură. Deci aluatul trebuie să-l simțiți la mână că nu vi se mai lipește de mână. Hai că el tot cere. Bine, acum cere că sunt mâinile calde. Și tot cere. De mai mult îl frământ pentru unt. Ca să se topească că nu a fost ăsta cald destul. Gata, nici nu-l mai frământ. Nu mai frământ acum. Eu vreau să le fac mai mici de data asta. Deci mai subțiri, nu așa late. Asta să mă spăl pe mână. Să mă adun pe aici. O să-l împart în 6 de data asta. Ca să-mi iasă mai subțiri. Că mie mi le plac mai finuțe un pic. Așa, pun făina aici. Pe fundul de lemn. Hai să vedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Am una mai mică undeva. Și împărțim
Le facem biluțe. Este mare rău. Acum le facem pentru noi. Nu le facem de să iasă stas. Și o să vă arăt că le întindem direct pe hârtie. Și da, știu mulți care nu s-au uitat la live-ul ăla și păcat că prăjitura e foarte bună. Și asta mi se pare, nu, prima mi se pare mică. Și acum le băgăm la rece. E bine să-l faceți aluatul seara și dimineața să-l faceți, dar eu v-am zis, la mine vine pe moment. Așa, eu acum o să le bag, cred că într-un sac de nylon. Nu mai rup folie. O să le bag în sac. Da, uite cum se desface și ăsta acum. Doamne, iartă-mă. Vorba ardeleanului. Și dau la frigider. O să facem spuma după aia și vă arăt eu. Haideți să batem spuma. Deja 3 albușuri cu 120 de grame de zahăr. Punem puțină sare. Le mixăm până se topește zahărul bine. Și aici avem nevoie de 200 de grame de nucă. Dar eu aici am 250. Dar am las un pic și pentru să pun pe foaie. Hai să vedem. Așa fac cu lingura, nu mai iau o paletă. Asta ca să nu ni se uște, o să o bag eu într-un poș mare, ca să stea. De asta e să cântăresc eu 50 de grame. Na, cu aproximația am făcut. Aia vine numai pusă pe gem, foarte puțin pusă pe gem. Așa. Asta puteți ori într-o pungă, ori într-un poș, în ce doriți să o puneți. Eu o să o pun într-un poș, să vedem dacă am poș de mâna mare aici. Dacă nu, o să mă duc, o să-mi aduc. Nu am aici. Lăsați că mă duc să mă duc. Așa, și o punem aici în poș, că atunci ea nu se uscă. Sau dacă nu aveți poș, o puneți într-o pungă. Atunci bezeaua nu se uscă. Așa.
meargă ea în jos, când îi fac gaura, o să meargă bine în jos. Dar deocamdată nu-i fac nicio gaură, las așa. Așa, asta lăsăm deoparte. Deci de asta am scăpat. Dulceață m-am zis că pun din asta de vișine, ce am făcut anul ăsta. Adică cred că și de anul trecut. Dar vreau să fac cu ăsta ce am făcut anul ăsta. Dar ce fain, e numai vișine. Fain, fain. Fain, fain. Eu acum mai las puțin la rece aluatul și după aia când fac vă arăt. Poate mi-aduc eu și de caise, ca aia, hai să zic, să mă ajungă pentru două. Mi-aduc eu poate și, fac și cu caise, că și ăla e bun. Ce dulceață doriți puteți să puneți, v-am zis. Ok, revin. Haideți, dragile mele, să ne apucăm acum de întins. Întindem pe hârtie direct, vă arăt eu de ce. Întindem pe hârtie. Presărați făină, că altfel l-a luat mai mulicel. V-am zis că e bine să îl lăsați la frigider o noapte, dar merge și așa. Întindem cât putem de subțire. Ca să-mi iau, dacă nu, ăla l-am de întins mai mic. Că merge mai bine. Opa! Aici m-am prea apăsat. Prima merge mai greu, până ne intrăm în mână. Așa. Tot învârtim de hârtie, lucrăm cu hârtie ca să ne fie mai ușor. Ok. Suficient. Acum punem dulceață sau vișine sau ce doriți. Puteți să faceți cu dulceață care vreți și să puneți pe margine vișine. Deci cum vă place. Oh, trebuia să... Dar nu, că și pot să pun acum. Ca să pun... Nu trebuia înainte. M-am zăpăcit și eu. Așa, punem puțină nucă. Dar asta așa numai. De formă. Și acum începem și rulăm. Am zis că de-aia vreau să fac mai mici. Așa. Și acum venim și din partea asta lantă. Vedeți ce fain să lucră pe hârtie. Așa, dacă făceam direct pe masă, ne chinuiam, vă zic eu. Ok. Și acum o luăm și o punem în tavă. Eu o să tai la urmă hârtia, nu-i problemă. O să o tai. Și venim cu alta. Stai că nu mă întrebă hârtia de desubt. Aducem alta din frigider, deci tot scoatem pe rând. Eu mai vă arăt una și după aia le fac eu și vă arăt la final.
V-am zis, eu am făcut dar asta, prăjitura asta, dar în live. Așa am mai făcut-o, eu nu... Am zis că hai să vă arăt și varianta așa. Asta e bună, cum să zic, prăjitura asta, că e fără cremă. Și spornică și se păstrează bine, că e fără cremă. Și cui plac aluaturile fragede, vă zic eu că o să o facă cât de curând. Deci de-aia zic, aluatul să fie foarte subțire. E un aluat foarte bun. Vedeți, gemul meu e mai mult vișine decât... Că mie așa mi-l place asta de vișine. Eu o să fac 3 cu vișine și 3 o să fac cu din asta de caise. Mă fac cu vișine că nouă ne place. Astea-s vișine de la mine de anul trecut și din alea mai acrișoare puțin, dar nu contează că sunt foarte bune. Astea-s vișine. Acum rulăm. Încercați așa cât mai strâns. Atâta. Venim cu partea asta lantă. E așa va crește puțin de la praf de cot, dar nu e problemă. Și să mai bag una la mijloc. După aia la final o să tai eu. Ok, vă arăt după ce e gata. Uitați, eu le-am umplut. Am filmat, dar nu s-a filmat, nu știu de ce. În fine, nu contează, eu le-am umplut pe toate, astea cu caise și astea cu vișine. Și acum le băgăm la cuptor. Nu știu de ce nu le-am pus și pe astea la de invers ca astea, dar în fine. Și acum le băgăm la cuptor, la 180 de grade, 15 minute, 20 de minute. Vedem că nu trebuie să fie prăjite așa tare deasupra. Să fie numai să se uște, că aluatul e foarte subțire. Deci aici am pus spuma cu ou, spuma de ou și cu nucă și cu zahăr. Și acum le dăm la copt. Eu bag amândouă tăvile, că la mine merg la cuptor amândouă tăvile. Odată să cuc. Știți că nu prea îmi place mie, că eu mai bine știu când... Mai bine le văd așa când știu că e una coaptă, dar așa tot trebuie să le întorc. Ok, revin. Și uitați, dragile mele, așa arată prăjitura coaptă. Acum eu îmi topesc, mi-am pus aici 150 de grame de ciocolată cu 2 linguri de ulei, le topesc la microunde și după aia le fac deasupra. O să vă arăt eu după aia. Haideți să vă arăt, deci ciocolata e topită. Eu acum o să pun într-un poș mic. Acum ciocolată puneți de care doriți. Dacă doriți cu lapte, dacă doriți amăruie, de care doriți dumneavoastră, puneți. O fac la microunde că îmi place mai mult așa făcut de la microunde.
Bine, când fac la tost, îl fac cu... Dar așa... Că și acum puteți să o lăsați un pic să stea, ca să se mai răcească. Dacă nu, puteți să o puneți. Așa. Acum tăiem... Așa și umplem aici. Dacă nu v-am zis, și într-o pungă puteți să puneți. Vezi dacă ai mâini stângi. Ia că ea e caldă, ea nu se topește, nu se încheagă imediat și poți să o aranjezi. M-am zis să pun peste toate. Sper să mă ajungă. Doamne, dacă nu... Și mai puțină ce... Unde scrie că trebuie să fie... Uite, asta o fac așa, de exemplu. Că n-am vrut să topesc mai multă. Că puteam să topesc mai multă. Dar n-am vrut. Că tot îmi rămâne. Vedeți că ea se întinde acum bine, că e încă caldă prăjitura. Și o lăsați la răcit și după aia o pudrăm cu zahăr, pudră și e gata prăjitura noastră. Se duce rapid, se face și bună. Și v-am zis, unde este nucă și ciocolată, deci nu există, pentru mine, nu există prăjitură mai bună. Deci pentru mine așa îi. Hai că mai iau de aici, că aici e multă. Și acum dacă doriți să mai puneți ceva decor, uite unde pun, Doamne, iartă. Puteți să mai puneți aici în mijloc. De exemplu, migdale sau eu știu ce mai doriți. Da, e suficient. Și ciocolata e suficientă. Nici nu trebuia mai multă. Ok. O să revin când se răcește ca să vă tai să vă fac secțiune. Ce dragile mele, haideți să vă arăt. Haideți să tăiem, să vă arăt cum arată. Eu le-am pudrat cu zahăr, frumos. Deci un aluat atâta de fain. Uitați, ăsta e cu gem de caise. Așa. Mâine e mai bune. Sunt mai bune. E mai bune în limba românească. Că... Ei? Uitați ce bine arată. Vedeți? Tai eu pe farfurie și vă arăt că mai bine se vede de jos. Să vedeți ce faine sunt. Ok, revin. Și uitați, dragile mele, așa arată prăjitura de jos. Deci prăjitura noastră, mustața bunicului. Deci eu zic că arată super. Totuși deasupra să știți că am pus bomboane din alea de ornat, din alea negre. Am pus. Ca să fie mai neagră. Super arată. Uitați ce bine se vede astea cu vișine. Și astea cu caise.
Dar astea cu vișine se văd total. Uitați ce fain se vede. Vă mulțumim și sper să încercați și rețeta care nu ați făcut-o. Și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!